Salutare tuturor! Eu sunt Vlad Vedinas, Senior Software Engineer la iQuest Technologies și în această seară o să vă vorbesc puțin despre Reactive Programming. O să încep cu o întrebare. Câți dintre voi sunteți developeri în această seară? Uai, am nimerit bine aici? Bun. Câți dintre voi ați auzit de RxJS, de Reactive Programming? Bun. Și câți dintre voi ați lucrat cu Reactive Programming? Ok. Avem ceva lume în sală? Bun. Reactive Programming. Cum erau aplicațiile cu ceva vreme în urmă? Cu ceva timp în urmă, aplicațiile erau simplu fapt că aveam un formular, făceai submit la formularul respectiv, formularul și datele din formular ajungeau în într-un backend, erau procesate și apoi erau randate către frontend. De atunci aplicațiile au evoluat și au ajuns să fie mult mai complexe. Acum, simpla modificare a unui input dintr-un formular poate să declanșeze automat un save către backend. Sau un like poate fi transmis în timp real către toți utilizatorii conectați. Mai nou, aplicațiile au din ce în ce mai multe evenimente cu un user experience foarte interactiv. Și asta ne face pe noi developerii să căutăm tool-uri pentru a face management la astfel de situații. Asta ne obligă să programăm într-un mod mult mai reactiv. Și de aici, Reactive Programming. Okay. Ce este Reactive Programming? Și cea mai simplă descriere a Reactive Programming este următoarea. Reactive Programming este programarea cu streamuri de date asincron. O secundă. Deci, Reactive Programming este programarea cu streamuri de date asincron. Nu e nimic nou în chestia asta. Avem, de exemplu, click event-urile tipice, care sunt un stream de date asincron, pe care îl putem observa și putem reacționa la fiecare event în parte. Reactive este această idee și mult mai mult de atât. Ai posibilitatea de a crea streamuri de date din absolut orice, nu numai din evenimente de tip click sau hover. Orice poate fi un stream. Avem aici o poză cu un cățeluș. Deci, variabilele pot să fie un stream, inputurile de la user pot să fie un stream, proprietățile, cache-urile, structurile de date pot să fie un stream și lista poate să continue. Imaginați-vă, de exemplu, subscriere la un canal de YouTube. Poți să asculți, subscrierea la canalul de YouTube e exact la fel ca un stream de click-uri. Poți să asculți pe acest stream și să reacționezi corespunzător. Când cineva publică un video, o să fii notificat și o să poți să reacționezi prin a urmări videoul sau prin a-l adăuga în lista de watch later. Toate astea ne duc la următoarea întrebare. Cum ne poate ajuta Reactive? Cum poate să ne ajute Reactive? În Reactive ți se oferă un uimitor toolbox de funcții ca să combini, să creezi, să filtrezi oricare dintre aceste streamuri. Și aici este partea magică și frumoasă în Reactive. Un stream poate fi folosit ca un input pentru un alt stream. Chiar și mai multe streamuri pot să fie folosite ca un input pentru un alt stream. Poți să faci merge între ele, poți să le filtrezi și să obții doar evenimentele de care ai nevoie. Și mai mult de atât, poți inclusiv să mapezi valorile dintr-un stream la un alt stream. Am tot vorbit de streamuri până acum, dar hai să vedem ce sunt streamurile mai în detaliu. Streamurile sunt punctul central în Reactive Programming și cred că cea mai bună variantă de a înțelege streamurile este printr-o reprezentare grafică. Hai să vedem mai îndeaproape. Aici avem reprezentarea grafică a unui stream. Acest tip de reprezentare se mai numește și Marble Diagrams. Aici avem timpul, care înaintează spre dreapta, iar evenimentele apar și sunt reprezentate prin aceste bucle. Evenimentele apar în timp, iar noi putem să adăugăm un event listener pe această secvență
și să reacționăm prin a face altceva. Cu ce putem rămâne de aici? Un stream e o secvență de evenimente ordonate ce se desfășoară în timp. Acestea pot să fie de trei feluri. Pot să fie valori, cum ar fi stringuri, numere și așa mai departe. Putem să avem erori și putem să avem un eveniment complet care semnifică închiderea streamului. Știu că nimeni nu și-a pus problema să facă o funcționalitate de double click. Până la urmă, avem acest eveniment, l-avem în browser. L-avem în browser by default. Dar hai să vedem, ca și exercițiu, cum am putea să reprezentăm un stream de evenimente double click. Ca să fie și mai interesant, să zicem că vrem să considerăm triple clicks, la fel ca și double clicks, sau în general, mai multe clicuri, două sau mai multe, tot ca și double clicks. Adică, dacă vii și spamezi butonul de la mouse și dai mai multe clicuri și pe urmă faci o pauză de 250 de milisecunde, toate clicurile acestea o să fie tratate ca double click. Bun. Și cred că cea mai frumoasă variantă de a rezolva problema asta nu e prin cod, ci printr-o reprezentare în diagrame. Ok. Pare complicat, dar nu e. Hai să vedem. Aici avem reprezentat un stream de clicuri care se desfășoară în timp. Pe acest stream de clicuri, noi o să aplicăm funcția buffer. Iar aceasta ce o să facă? Păi, o să avem un click, o să avem o pauză de 250 de milisecunde și funcția buffer o să ne pună acest click într-o listă, într-un array. Da? O să mai avem iarăși două click-uri urmate de o pauză, iar aceste două click-uri o să ne fie puse într-o altă listă. Și așa mai departe. Acum avem un nou stream format din liste de evenimente. Da. Și acest stream o să-l mapăm din nou. Acum o să-l mapăm și o să mapăm lungimea fiecarei listre la numărul ei. Adică aici o să avem un array cu un element și o să fie mapat la 1. Avem două elemente, o să fie mapat la 2 și așa mai departe. Și o să avem format un nou stream. Și streamul ăsta, pe urmă, tot ce mai trebuie să facem cu el e să-l filtrăm și să alegem doar numerele mai mari decât 2. Acum, dacă ne subscriem la streamul sau ascultăm pe streamul ăsta, avem rezultatul nostru. Adică avem toate evenimentele double click sau mai mult. Bun. Cum gândim în reactive programming? Ca să putem gândi reactive, trebuie mai întâi să înțelegem nu numai ce sunt streamurile de evenimente, dar în special de ce să le folosim. Sunt mai multe motive pentru asta, dar pentru mine totul se rezumă la unul simplu. Îți permite specificarea comportamentului dinamic al unei valori în întregime la momentul declarării. Acum, ca să înțelegem mai bine ce înseamnă definiția asta, o să vă arăt puțin cod. Bun. Avem aici scrisă definiția, dar o să încep cu un contraexemplu. O să creez o variabilă A, căreia o să asignez valoarea 3. Și o să mai creez o variabilă B, care o să aibă valoarea, o să fie 10 ori A. Acum, dacă o să dau console.log, o să vreau să văd valoarea lui B, o să avem afișat A. Da. Sorry. That's a bug. It happens, really. Ok, deci o să avem valoarea 30 afișată. Bun, acum ce o să vreau să fac e să modific valoarea lui A și o să zic că valoarea lui A acum este 4. Iar
Dacă dau din nou console log la B, ce o să ne afișeze? O să fie 30. Bun. Nu e efectul ce îl doresc eu. Deci eu aș vrea, ideal, ca în momentul în care se modifică valoarea lui A, să se modifice și valoarea lui B. Acum, ca să fac chestia asta, atunci ar trebui să-i zic că B, la B asinez din nou formula respectivă și îi zic că e așa. Da? Acum, dacă rulez din nou codul, o să avem 44. Da. Avem un bug și bugul ăsta e intenționat. De ce? Pentru că chit că B este o valoare care evoluează în timp, nu este completamente definită în momentul declarării. Adică, aici, în momentul în care se rulează linia asta, codul este executat și B este asignat cu valoarea respectivă. Aici, din nou, modific B-ul, adică îl reasignez. Ok, ideal ce aș vrea să fac e doar să modific A și B să se modifice și să fie definit în momentul declarării chestia asta. Chestia asta putem să facem cu stream-uri și o să vă arăt acum cum obținem asta. Și o să zicem în felul următor. O să avem un stream A care să fie un stream de date format doar dintr-o valoare. Da? Și o să am un stream B. Să punem aici A mare, să fie mai clar. Și o să am un stream B care o să fie streamul A mapat, mapând fiecare valoare a lui A la 10 ori A. Acum, ca să văd valoarea lui B, o să trească să mă subscriu sau să ascult streamul respectiv. Și o să mă subscriu la B. Și o să afișez valoarea lui B. Ok, dacă rulez, o să avem valoarea 30. Acum, mulți dintre noi, ca să modificăm A, o să avem tendința de a face următorul lucru. Să facem ceva de genul. Să avem stream A, set 4. Ceea ce nu e ce vrem să facem, deoarece streamul A, el și el o valoare dinamică ce evoluează în timp și este setată în totalitate la momentul declarării. Și atunci, unde declarăm A? Îl declarăm aici. Ceea ce înseamnă că acolo o să trăiască să setăm comportamentul lui A și cum o să se comporte A în timp. Și acum, dacă rulez codul, o să avem 30 și 40. Deci, cu ce trebuie să rămânem de aici? E că ne permite să specificăm comportamentul dinamic a unei valori în totalitate la momentul declarării. Ok. Ok. Acum. Ia de aici. Da. Mă duc din nou cod? Da. Deci exemplul care l-ai dat, da, e puțin diferit față de exemplul cu care ai început. Da. Deci AU se modifica în timp. La da. Tine AU nu se modifică în timp, se modifică la inițializare. Cum exact aș putea eu să scriu ăsta, astfel încât să am o chestie stream A.push 4, da, de exemplu? Putem să obținem și chestia asta prin subject-ul, în care subject-ul e ca și un event bus. It tells you a thing? Adică e un canal și noi putem să aruncăm valori în el. Da. Și o să putem face asta și după momentul declarării. Adică, putem să facem ceva de genul.
Ok, și să zicem că facem un set timeout. Era ok dacă puneai next. Da, dar vreau să demonstrez că poți să trimiți și după un anumit timp. Și o să zic stream next și zic 5 aici. Da, care o să se execute peste 2 secunde. Te-am răspuns la întrebare? Mersi. Plăcere. Asta a fost, vă mulțumesc și vă aștept la workshop-ul de RxJS în care putem să vă vedem mai în detaliu cum putem să creăm lucruri cu Rx. Dacă mai aveți întrebări, mersi, Vlad. Urmează o...